Bună dimineața! Bine v-am găsit la Povești de decembrie, ziua 21. Astăzi vreau să lucrăm împreună gulerul acela despre care vorbeam, cred că acum 2 zile. Am pregătit un model și cum mi-am făcut bereta aceea albastră, am spus că i-aș face și un guler, dar n-am vrut să folosesc același model ca la beretă, ci unul așa mai cu găurele, dar nu foarte multe, ca să spun așa. Am să folosesc spirul acesta, am montat deja ochiurile pe andrele, am făcut câteva rânduri de elastic cu un ochi pe față și un ochi pe dos și acum voi trece la model. Și am să vă arăt aici modelul. Sunt 12 rânduri care se vor repeta și modelul are 8 ochiuri. Eu am scris aici ochiuri de margine, asta este pentru lucru dus întors. Dacă nu lucrați dus întors și lucrați ca și mine, aveți nevoie de câte 8 ochiuri, multiplu de 8 ochiuri. Dacă lucrați dus întors, veți avea nevoie de multiplu de 8 ochiuri plus 1 pentru a încadra modelul și plus ochiurile de margine. Eu am montat 121 de ochiuri, am unit, știți cum am tot făcut și la căciuli zilele astea, și am lucrat circular, un ochi pe față și un ochi pe dos. Și de acum va trebui să încep să fac modelul pe care tocmai ce vi l-am arătat, dar înainte de toate voi face, deci după ce am terminat un ochi pe față, un ochi pe dos, cât de mult am vrut eu să fie, deci asta este la alegere, dacă vreți să aibă 2 cm, 2, dacă vreți să aibă 10, poate să aibă 10. Voi face un rând cu toate ochiurile pe față și abia după aceea voi începe modelul de pe schemă. Mă apropii de final și cred că nu v-am spus, andrelele sunt de 5,5. Încep un proiect nou, deși actualizări la proiectele vechi nu am niciuna. Sau mă rog, la bluza albă am început să-i lucrez mânecile. Dar în rest nu am reușit să mai fac nimic. A fost o zi de umblat, de împachetat cadouri, de pregătit de ce urmează. Așa că încep acest model, dar o să vedem astăzi cât o să reușesc să fac din guler, că am de gând să lucrez doar la el. Și acum ce va trebui să facem? La rândul 1 avem așa, 2 ochiuri pe dos, 2 ochiuri împreună spre dreapta, jeteu, ochi pe față, jeteu, 2 ochiuri împreună spre stânga și un ochi pe dos. Și lucrul acesta îl vom tot repeta. Și anume, 2 ochiuri pe dos, 2 împreună spre dreapta, jeteu 1, jeteu, 2 ochiuri împreună spre stânga, eu le voi răsuci, și un ochi pe dos. Am uitat să-i pun marcatorul. Și voi repeta asta până la sfârșitul rândului. Voi trece la un cablu mai scurt. Eu am pus aici opritorul să nu cumva să-mi treacă ochiurile peste, ăsta fiind mai lung, o să ajungă ochiurile pe acolo.
Și la rândul acesta vom face ochiurile exact așa cum vin, și anume ochiurile pe dos, ochiurile pe față și jeteurile pe față. Deci suntem atente la cum vin ochiurile, jeteurile ținem cont că le lucrăm pe față și cele pe dos. Toate rândurile acestea pare vor fi rânduri în care se lucrează ochiurile exact așa cum vin. Doar cele impare sunt rândurile noastre cu model. Ajung la finalul rândului și ne vedem la rândul numărul 3, rând la care vom avea din nou model. Am terminat rândul, am pus andrelele astea scurte și cam așa se așează acum lucru pe andrele. De acum va trebui să pun semnul, că altfel voi pierde unde este începutul meu de rând. Și vom face rândul numărul 3 și avem în felul următor. Ochi pe dos, două ochiuri împreună lucrate spre dreapta, jeteu, 3 ochiuri pe față, jeteu, două ochiuri împreună spre stânga. Astea sunt cele 8 ochiuri care se vor repeta. Ochi pe dos, două ochiuri împreună spre dreapta, jeteu, 3 ochiuri pe față, jeteu, două ochiuri împreună spre stânga și am mai terminat încă o repetiție. Mai repet o dată și după aia termin eu rândul până la final. Ochi pe dos, două ochiuri împreună spre dreapta, jeteu, 3 ochiuri pe față, jeteu, două ochiuri împreună spre stânga și am mai terminat încă o repetiție. Ochiurile spre dreapta înseamnă că trebuie orientarea lor să fie către dreapta, cele spre stânga orientarea lor să fie spre stânga. În funcție de cum luați voi ochiurile, veți ști ce aveți de făcut. Continui tot rândul ăsta așa. Rândul următor voi face ochiurile exact așa cum vin, adică cele care sunt pe dos, care sunt jeteuri, sunt ochiuri pe față. Și ochiurile pe față. Voi termina rândul ăsta, voi face rândul următor și ne vedem la rândul 5 de model. Suntem la rândul 5 de model și avem în felul următor. Un ochi pe dos, un ochi pe față, două ochiuri împreună spre dreapta, jeteu, ochi pe față, jeteu, două ochiuri împreună spre stânga și un ochi pe față. Și repetăm. Un ochi pe dos, un ochi pe față, două împreună spre dreapta, jeteu, ochi pe față, jeteu, două împreună spre stânga și un ochi pe față. Și treaba asta se repetă până la final. Ochi pe dos, ochi pe față, două împreună spre dreapta, jeteu, ochi pe față, jeteu, două împreună spre stânga și ochi pe față. Repet rândul ăsta așa, rândul următor toate ochiurile exact așa cum vin și ne vedem la rândul 7 cu model. Am ajuns la rândul 7 și vom face în felul următor. Un ochi pe dos, jeteu, două ochiuri împreună spre stânga, 3 ochiuri pe față, două ochiuri împreună spre dreapta și jeteu. Și din nou, repetăm. Un ochi pe dos, jeteu, două ochiuri împreună spre stânga, 3 ochiuri pe față și două ochiuri împreună spre dreapta. Și vom repeta.
un ochi pe dos, jeteu. Dar eu aici cred că n-am făcut jeteu, așa-i? Deci aici, după cele două ochiuri spre dreapta, aveam jeteu. Ochi pe dos și mai repet o dată în caz că a fost greșit ce am zis până acum. Ochi pe dos, jeteu, două ochiuri împreună spre stânga, trei ochiuri pe față, două ochiuri împreună spre dreapta și jeteu. Deci în felul acesta voi face până la final. Rândul următor fac ochiurile așa cum vin și ne vedem la rândul 9 de model. Am ajuns la rândul 9 și vom face în felul următor. Ochi pe dos, ochi pe față, jeteu, două ochiuri împreună spre stânga, ochi pe față, două împreună spre dreapta, jeteu și ochi pe față. Și lucrul ăsta va trebui să-l repetăm, și anume ochi pe dos, ochi pe față, jeteu, două ochiuri împreună spre stânga, ochi pe față, două ochiuri împreună spre dreapta, jeteu și ochi pe față. Și repetăm, ochi pe dos, ochi pe față, jeteu, două împreună spre stânga, ochi pe față, două împreună spre dreapta, jeteu și ochi pe față. Și voi repeta rândul ăsta până la final și rândul următor, ca și până acum, fac toate ochiurile exact așa cum vin. Și ne vedem la rândul 11 cu model. Am ajuns la rândul 11 de model și vom face în felul următor. Ochi pe dos, jeteu, două împreună spre stânga, trei ochiuri pe față, două ochiuri împreună spre dreapta și jeteu. Și repetăm. Ochi pe dos, jeteu, două ochiuri împreună spre stânga, trei ochiuri pe față, două ochiuri împreună spre dreapta și jeteu. Și așa va trebui să fac până la finalul rândului. Și este ultimul nostru rând de model. Doar că la rândul următor, și aici nu prea știu dacă să vă zic să vă amețesc de cap sau să las lucrurile așa, și eu voi face jeteurile de la acest rând. Deci noi la toate rândurile am lucrat jeteurile ochiuri pe față, dar doar la rândul 11, când ajung la rândul 12, voi lucra aceste jeteuri ca și ochiuri pe dos. E singurul rând la care voi lucra ochiurile pe dos, deoarece la rândul 1 avem acele ochiuri pe dos și vreau ca aici să-mi vină așa ca un fel de, hai să-i zicem romb sau nu știu, unde să-mi vină toate ochiurile pe dos. Deci eu o să termin rândul ăsta și o să vă arăt la rândul următor ce vreau să spun cu asta. Sunt la rândul 12 și eu v-am spus că la toate rândurile pare jeteurile se fac pe ochiuri pe față. Doar că la rândul ăsta eu o să vreau să le fac pe dos. Deci fac ochiurile așa cum vin, doar că jeteurile astea în loc să le fac pe față le voi face pe dos. Acum, dacă vreți să le faceți pe față, nu e niciun fel de problemă. Nu modifică, să nu vă imaginați că modelul va fi atât de modificat încât o să fie o tragedie. Deci dacă vreți, puteți să continuați să le faceți pe față. Eu o să vreau să le fac pe dos, ca la rândul următor, când încep să repet rândul 1, să mi se așeze puțin diferit modelul. Deci asta e singura specificație pe care vroiam să vi-o spun. Dar repet, nu e obligatoriu să faceți pe dos. Puteți să continuați să le faceți pe față.
Deci cam așa arată modelul nostru. Nu știu cât de bine se vede. Va trebui să tot repetăm aceste rânduri până avem dimensiunea produsului pe care vrem să-l avem. În cazul meu, mă gândesc că aș vrea să fie de vreo 24 de centimetri de înalt, 25 ca să fie rotund. Deci cam atât de înalt aș vrea eu să fie. Atunci voi lucra aceste 12 rânduri de câte ori am nevoie. Eu acum o să lucrez aceste 12 rânduri până la final, adică până voi avea dimensiunea dorită de mine, apoi voi face un rând cu toate ochiurile pe față și apoi rândurile mele de elastic și am să vă arăt rezultatul final. Sper să-l și termin, că o să mă țin de el astăzi, să vedem dacă reușesc să termin până mai pe seară. Da, eu am mai zis odată așa și știți că nu mi-a ieșit. O să încercăm. Vedem mai târziu dacă am și reușit sau nu. Asta este tot ce am reușit să fac. Nu am reușit să lucrez mai mult pentru că am împachetat cadouri, după cum ați văzut, și le-am făcut fetelor unghii. Aceasta a fost ziua 21 din Povești de decembrie. Vă mulțumesc din suflet pentru vizionare și vă doresc sănătate multă!